că industria Bacăului a fost distrusă, ca toate celelalte industrii din județele României, că unii au făcut averi peste noapte fără număr, că alții au beneficiat de funcțiile publice și politice în detrimentul poporului român, și e bine să spunem aceste lucruri, și că în sfârșit cineva a luat aurul de coroană. Toate astea, la un loc, se spun cu dificultate. Pentru că de fiecare dată, populismul și demagogia sunt eficiente. Pentru că oameni care au adus țara în această situație se prezintă acum ca salvatorii nației române. Sunt oameni care n-au scrupule în a prelua din nou guvernarea și în a face exact ceea ce au știut să facă de fiecare dată. Să se îmbogățească. Vă vorbește un om care stă totuși de 10 ani în politică la un anumit nivel. Și care n-a făcut averi peste noapte cum a făcut alții care nici măcar n-au avut acest nivel. Ci doar sunt în siajul unor interese locale sau naționale. Vedeam astăzi de dimineață pe jos până la prefectură. De 3 ore era să cad. De 3 ore era să cad pentru că se pare că nu avem primar. Avem prea multă gheață. Gheața asta vine și din sufletele noastre. Mă uitam că avem câini comunitari. Sunt comunitari, dar sunt liberi. Pentru că nu mai avem primar. Pentru că administrația locală nu își face datoria. Vedeam aseară un reportaj pe o televiziune dragă a locului primar. Vinovat de câinii din interiorul spitalului județean erau 2 doctorițe. Că îi hrăneau. Nu erau că vinovați câinii, că erau un număr de 30-40 și nimeni nu lua nicio măsură. Cele 2 doctorițe erau vinovate. Prin asta trece domnul Bun. M-am dat un exemplu ridicol, penibil. Asta înseamnă manipulare. Asta înseamnă ascunderea adevărului. Avem în acest moment, în județul Bacău, 2 forțe, PNL-ul și PSD-ul. O forță controlează municipiul, cealaltă județul. Partidul Democrat Liberal este în opoziție. Și trebuie să spunem lucrul ăsta. Pentru că, dincolo de ceea ce înseamnă guvernarea centrală, există o guvernare locală. Iar cei care greșesc în guvernarea locală speră, în spatele unor dificultăți, să-și construiască imagine nepermis de bună.